Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care te afli, care este provocarea, ce urmează să se întâmple, care e soluția, dar vom vedea și rezultatul final, dar și surpriza. În general, în viața ta. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici sunt pentru tine. Te rog să le selectezi și să-mi scrii în comentarii ce anume a rezonat cu citirea și ce nu. Bun, în momentul de față, văd aici pe cineva care se stresează puțin, cineva care își face tot felul de gânduri privind un drum pentru a rezolva ceva financiar, sau poate să fie vorba despre cineva care își face probleme privind seriozitatea ta, sau poate tu îți faci probleme privind un proiect, privind o situație. Să vedem în momentul de față. Avem spânzuratul 2 de spade. O conexiune văd cu zodia pești, dar foarte puternică această energie de blocaj. Există o lipsă de comunicare între tine și cineva. Un prieten, cineva de la muncă, persoana iubită. Pur și simplu tu te afli într-o perioadă în care nu vrei să comunici foarte mult. Da? Mai văd aici și faptul că începi să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă în acest moment. Cauți un adevăr, cauți o soluție în interiorul tău. Îți dorești liniște sau poate cineva în momentul de față vrea puțină liniște și nu vrea să comunice foarte mult sau evită. Hai să vedem provocarea. Provocarea ține de arcana majoră, judecata, foarte interesant. Aici e clar că o hotărâre trebuie luată. Da? Provocarea ține de o revedere, poate e nevoie să te revezi cu o persoană și poate acest aspect nu îți place. Dar văd aici că este o perioadă de adevăr, o perioadă de creștere, o perioadă în care vrei să faci ceva diferit în viața ta. Provocarea, hai să o clarificăm. Uite, provocarea ține de niște bani sau de faptul că cineva dorește mai multă atenție. Da? Avem asul de bâte. Deci o speranță foarte mare. Da? Cineva speră foarte mult să primească bani, să primească atenție, să rezolve poate chiar această situație financiară. Foarte interesant. Și este ceva legat de un bărbat aici, de o relație, de o colaborare. Poate e ceva care stă pe loc, da? Și poate aștepți un răspuns de final. Să vedem ce urmează. Avem 7 de monede, 10 de monede, niște bani care îți intră, văd aici, sau faptul că reușești să rezolvi o situație financiară. Mai văd și faptul că în viitorul apropiat poate îți cumperi ceva pentru sufletul tău sau poate aștepți un pachet, poate aștepți ceva important. Hai să vedem care este soluția. Și avem 5 de spade. Soluția este un compromis sau soluția ține de faptul că e nevoie să te folosești de o poziție în care ești. E nevoie să te bucuri de ceea ce ai în acest moment. Da? Toată soluția ține de un adevăr, pentru că această așteptare văd eu că durează de mult timp și e cineva care tot o amână. Da? Uite, văd aici că cineva e nevoie să abandoneze o idee, cineva e nevoie să accepte o situație și să găsească soluția. Avem îndrăgostiții aici, deci o conexiune cu zodia Gemeni. Soluția în alte cazuri mai ține și de a lăsa o teamă deoparte, da?
și de a lua o hotărâre importantă privind relațiile, privind iubirea, privind viața ta. Da? Hai să vedem rezultatul final. Și aici avem eremitul și cu 8 de cupe. Mai văd o legătură cu zodia Fecioară. În final văd aici pe cineva care renunță la un anumit lucru. E ca și cum cineva vrea să lase în urmă o perioadă urâtă, o perioadă care nu a adus împlinire din punct de vedere emoțional și văd aici o foarte mare maturizare a cuiva. Poate relația asta se maturizează, da, în urma acestor situații, însă mai văd și o persoană care alege să renunțe la ceva anume și să meargă pe un anumit drum, da, pe cont propriu sau de unul singur. Hai să vedem despre ce este vorba, da? Eremitul. Uite, are legătură cu o victorie, cu o bucurie, cu ceva care se clarifică, da? Printr-o discuție foarte rapidă, printr-o reacție ciudată a unei persoane din jurul tău. Poate e ceva legat de niște acte în unele cazuri sau despre o discuție rapidă, o discuție clarificatoare. Și văd o conexiune cu zodia Taur sau zodia Balanță. O femeie, văd aici că va avea un rol foarte important în final. Deci femeia asta are ultimul cuvânt. Ea spune ceva de genul, ok, renunț, abandonez, îmi văd de viața mea, îmi văd de împlinirea mea, da? Sau mai poate să însemne și un moment în care spui gata, dăm uitării totul și o luăm de la capăt. Dacă ești cu gândul la cineva din trecut, sfatul cărților este să lași lucrurile așa și să vezi ce poți să faci tu în momentul prezent pentru tine, pentru confortul tău. Să vedem surpriza. Surpriza e 9 de cupe. Surpriza ține de o bucurie mare, o împlinire, o bucurie. O invitație pe care tu o primești de la cineva. Văd aici o persoană foarte pasională, cineva care se simte foarte atras de tine, dar pe de altă parte văd aici o conexiune cu zodia Capricorn, Vărsător, Taur, Leu, Scorpion. Uite, cineva te invită undeva anume, dar văd aici că surpriza ține de o bucurie, de o împlinire foarte mare pe care tu o vei simți. E ceva ce te tentează de foarte mult timp, e ceva ce tu vrei să pui în aplicare. Da? Pot fi bani care îți vin din două părți. Sau mai văd aici o veste bună pe care o primești. Reușești să plătești ceva sau îți vin niște bani înapoi de undeva anume. Reușești aici, văd eu, să-ți găsești acel echilibru din punct de vedere emoțional, da? Și toată bucuria asta, toată situația asta are legătură cu o mutare sau cu un final. Ceva se închide și te eliberează. Da? În sfârșit știi și tu cum anume stau lucrurile. Dar uite, este cineva foarte, foarte încântat care vine către tine și spune gata, mergem înainte, facem lucrul respectiv. Ok. Hai să vedem ce spune oracolul în situația asta. Oracolul spune despre un bărbat. Un bărbat poate e căsătorit sau poate e un bărbat care este într-o relație serioasă și care, da, se simte fie foarte atras de tine, da? Poate este partenerul tău sau este o persoană căruia îi place să trăiască viața din plin, îi place să se bucure de tot ceea ce are în jurul său. Persoana asta, uite, trece printr-o perioadă ciudată aici, printr-o perioadă tensionată. Să știi că este o persoană fidelă, este o persoană loială, însă, uite, acest om are de luat o decizie importantă.
în acest moment. Da? Și uite, îți va da un mesaj care te va surprinde privind o casă, privind o mutare, o relocare. Și are legătură, uite, și cu o femeie mai în vârstă sau cu supărarea unei persoane. Da? Văd un final, dar și un nou început. Deci tu vei rămâne surprins de această situație de blocaj care se clarifică. Însă, partea masculină din citire, deci dacă ești bărbat, tu ești persoana care trebuie să ia decizia, tu ești persoana care poate să acționeze în această situație. Să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii romantici spun că cineva, da, trebuie să discute mai sincer. Ți se spune că e bine să vă cunoașteți unul pe celălalt mult mai bine. Și până aici faptul că această iubire fie este afectată de către un copil, fie copilul tău, copilul celuilalt sau chiar ideea de a avea un copil împreună. Da? Și aici avem finanțe și carieră. Da? Banii se pare că sunt un factor care afectează oarecum viața amoroasă în acest moment. Dar ți se spune că este bine să te bucuri de tot ceea ce ai, să te bucuri de lucrurile frumoase care se petrec în jurul tău. Și să te eliberezi. Da? Dacă simți că a apărut altcineva în viața ta și ești interesat, mergi acolo. Cineva aici alege o nouă iubire. Da? Deci mai ales pentru cei care vă aflați în situații în care nu știți pe cine să alegeți sau partenerul vostru nu știe pe cine să aleagă. Aici văd că alegerea va avea legătură cu persoana care este mai nouă în viața acestui om. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să-mi lași un comentariu, să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și așa mă poți ajuta. Și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire, dacă vrei să mai vizionezi, îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.